Ce, puiule, ți somn? Ce-i cu tine, mă, băiuț? Unde tati? S-a dus la lucru. Da? Da. Ce-i, băiuț? Ești bine? Hai să papi. Nu apă. Hai un pic. Nu. Hai, ce, ți somnic? Da. Ai febră? Mai ai febră? Pune-ți mâna la frunte să vezi. Ai? Da. Febră mare? Da. Nică ți aduc aici papa să papi un pic și după aceea te las să dormi. Bine? Nu au. Pic. Nu au.